toată dezvoltarea brandului era focusată pe magazinele fizice. Ei bine, a venit lockdown-ul. S-a întâmplat viața. Viața s-a întâmplat între timp. Viața ne-a demonstrat că trebuie să fim flexibili. Indicația a fost, trebuie să replice experiența fabuloasă din magazinele fizice în magazinul online. Un task aparent imposibil. Mă repet pentru că mi se pare incredibil ce ai reușit să faci. E-commerce este doar soluția la nivel de magazin online. Dar noi în spate avem ERP, VMS, marketing, cloud and services, adică integrarea SAP-ului trebuia făcută într-un ecosistem tehnic care exista deja. Nu puteam să-l schimb. Absolut. Toate rotițele trebuie să meargă la fel de bine. Eu mereu încerc să explic, uite, de exemplu, maică-mi sau fiică-mi sau soției mele ce fac eu efectiv la birou și care e plusul de valoare într-un vocabular cât mai restrâns, da? Pentru că, sigur, n-au cum să înțeleagă ele ce facem noi la birou și nebuniile noastre. Și dacă e un lucru pe care cred eu și sper eu că îl revedeți și voi, noi simplificăm situații complexe. Bună ziua și bine ați venit la Despre Oameni și Tehnologie, podcastul în care omul se află în centrul tuturor lucrurilor. Mă numesc Bogdan Pismicenco, fac parte din echipa SAP România și așa cum v-am obișnuit și în trecut, voi fi gazda acestei serii. Ne propunem ca în fiecare episod să aducem diverse povești și experiențe de viață despre relația dintre om și tehnologie, povești și experiențe de viață venite de la clienții și experții noștri. Alături de noi, în acest al doilea episod al seriei noastre, o avem pe Cristina Martinaș, reprezentând brandul Obsentum. Mulțumesc mult, Cristina, pentru prezență. Bună, Bogdan, mulțumesc pentru invitație. Cristina este e-commerce manager în cadrul organizației, acumulând o vastă experiență de management și leadership, în special în domeniul comercial, cu deosebit accent pe mediul online, lucrând în trecut în companii de top, jucători de top din piață, precum Flanco, Elefant, Noriel, Fashion Days și altele. De asemenea, chiar am o deosebită plăcere să-l am alături pe colegul meu, Alexandru Jijian, cunoscut de către noi și ca Jiji. Zis Jiji. Bună ziua! Jiji. Bună, Bogdan! Alex conduce echipa de Solution Advisory sau Pre-Sales, cum vreți să-i spuneți, managind portofoliul nostru de Customer Experience și acoperă Europa Centrală și de Est. Jiji este o prezență cunoscută în domeniul nostru, cu o prezență locală și regională de peste 21 de ani. Cristina, propun să începem episodul nostru cu o întrebare relativ simplă, dar care poate că duce la un răspuns foarte, foarte interesant. Care este povestea din spatele brandului Obsentum? Îți pot spune ce am eu în vedere? În primul rând, brandul reprezintă o rețea de parfumerii, de lux, de nișă, cu o prezență în toată țara, în cele mai importante orașe și pe cele mai importante aeroporturi, nu numai din țară. O rețea de parfumerii care își propune să ofere clienților o altfel de experiență decât una de shopping obișnuit, pe care poate o regăsim în alte magazine cu același specific. Dar cu siguranță tu ne poți spune mult mai multe despre acest lucru. Într-adevăr, Obsentum este locul care găzduiește multe dintre cele mai importante case de parfumerie ce creează parfumuri de nișă, luxury. Și aș menționa aici Creed, Amouage, Marlique, Serjoff, Terenzi. Și lista poate Tom Ford, apropo. Kilian, Creed, da. Și lista poate continua. Dar așa cum ai menționat, Obsentum nu este doar un simplu magazin. Obsentum este o experiență prin ambient, prin design, prin calitatea oamenilor, brand ambasadorii care sunt extrem de bine trainuiți în ce privește produsul, layering, ceea ce se traduce prin combinarea parfumurilor între ele. De asemenea, protocolul de împachetare a produsului, totul este construit astfel încât Obsentum să fie nu doar o destinație de cumpărături, ci o experiență în sine. Și
Da, așa cum menționai, suntem prezenți și în afara țării. Pentru moment ne puteți vizita în aeroportul din Budapesta, însă începând de anul viitor vom fi prezenți pe harta Franței cu 3 magazine noi în aeroportul din Nisa. Deci ducem deja un brand românesc în afara țării și suntem foarte entuziasmați de acest proiect. Mai vreau să precizez un singur lucru. Ai menționat parfumerie. Noi suntem într-adevăr recunoscuți pentru parfumuri, dar de asemenea în Obsentum poți să găsești esențe ambientale, parfumuri de cameră, Dr. Vranie, Culti Milanos, Ono, sunt câteva branduri. De asemenea, make-up premium, Tom Ford, Kilian, și, de asemenea, produse de premium de îngrijire a pielii, reprezentate de la Mer, la Prairie, 111 Skin. Deci, să reținem că nu suntem doar parfumerie. Acesta este brandul Obsentum. Nu vreau să par un necunoscător în domeniu, dar aproximativ jumătate din brandurile pe care le-ai menționat nu le cunosc. Deci, cu siguranță, o persoană ca mine care ajunge într-un magazin al vostru, nu doar vine la .ochit.rovit, cu siguranță este și consiliat ce anume brandy se potrivește cel mai bine și cred că asta face o mare diferență între voi și restul lumii, să spunem. Da? Nu ne ferim de astfel de cuvinte. Nu îți ascund faptul că ne-am asumat rolul de a educa pentru consumatorul. Unele branduri sau unele parfumuri sunt foarte cunoscute, însă parfumeria de nișă este despre explorare și aici un rol foarte important îl au consultanții noștri care ghidează cumva clientul în a explora și parfumuri care nu sunt atât de cunoscute, nu neapărat prin prisma faptului că clienții nu au fost curioși să le descopere, ci pentru că nu au avut acces la ele până acum. Da. Și fără falsă modestie, am contribuit la educarea unei piețe care este emergentă încă. Asta este situația de as of today, să spunem. Însă hai să ne întoarcem puțin la momentul în care voi ați avut o serie de provocări, de situații pe care a trebuit să le adresați și a fost momentul la care v-ați gândit și la compania noastră. Ai putea să ne spui puțin cum au stat lucrurile în trecut? De ce lucruri vă loveați cel mai des? Ce anume trebuia să rezolvați astfel încât să ajungeți în momentul în care sunteți astăzi? Te referi la business-ul online din cadrul Obsentum? Da, bineînțeles. Business-ul online, Obsentum, a luat naștere într-un context. Și acest context este lockdown-ul. Înainte de acest eveniment, nici nu exista ideea de a deschide un magazin online. Din ce considerente nu a fost luată în considerare? Pentru că experiența Obsentum este senzorială, este vizuală. Când intri în magazin Obsentum, totul este creat să îmbrățișeze clientul. Te gândești că e imposibil să replici asta în online. Exact. Și nu s-a gândit nimeni anterior. Deci toată dezvoltarea brandului era focusată pe magazinele fizice. Ei bine, a venit lockdown-ul. S-a întâmplat viața. Viața s-a întâmplat între timp. Viața ne-a demonstrat că trebuie să fim flexibili. Au fost închise toate magazinele, după cum știm toți, 3 luni de zile și întrebarea colegilor mei, eu nu făceam parte din echipă la acel moment, a fost, ok, da, lucruri de acasă, dar parfumul e un produs pe care îl folosești pentru starea ta de bine, nu doar pentru că ieși din casă, ci chiar dacă lucrezi de acasă, ai nevoie de senzația aia de, cum să spun, să intri în atmosfera de lucru, să nu te simți că stai acasă. Și în 2 săptămâni au deschis platforma online, Obsentum, pe un framework destul de rudimentar, adică scopul era să punem magazinul online cu suportul echipelor de la content, de marketing, care au lucrat zi lumină să urce produsele, să creeze contentul. Și surpriza a venit din partea clienților și s-a dovedit că supoziția, aici un rol foarte important l-a avut colega mea de marketing director, Ana Pintilie, care a susținut cu toată ardoarea că e nevoie de acest magazin online. Și clienții i-au confirmat supoziția, da, într-adevăr, aveau nevoie de un magazin online de unde să-și achiziționeze produsele care între timp se mai și terminau.
Câteva luni mai târziu, ok, am revenit oarecum la viața normală, însă și-au dat seama de potențialul acestui magazin și au început să caute un om care să preia acest magazin. Și așa, am apărut eu în echipă. Dar nu vrei să faci treaba asta puțin înainte, nu? Erai decis Nici să măcar nu m-am gândit. Nu te-ai gândit. Spre rușinea mea, eu nici nu știam, nu auzisem înainte de a fi abordată de companie pentru acest proiect, de brandul Obsentum. Nu eram chiar în targetul de clienți. Da. Și am preluat proiectul. Primele mele zile au fost în depozit, pentru că era Black Friday, deci am început să cunosc ecosistemul, toată structura din interior, business-ul în sine, cum se desfășura. E foarte important să înțelegi toată afacerea exact. la toate nivelele și începând poate chiar de jos către sus. Exact. Susțin această idee. Nu poți să construiești un proiect de business dacă nu cunoști fiecare aspect al business-ului. Conexiunea cu magazinele, depozitul, zona de content, creație, tot. Mai ales la voi super important. La mine prima comandă, țin minte, pe care am făcut-o, am rămas super blown away. Ok, testing într-o anumită măsură, dar eu nu mă așteptam să am o carte de vizită din partea consultantului meu din warehouse care a fost parfumată și mi-a mulțumit frumos, practic, am comandat. Chestiile astea durează, destul de sofisticat. Și packaging-ul, da. Deci o experiență de shopping care este mai mult decât a căuta o descriere, a găsi un produs, a citi o descriere, a-l pune în coș și a o primi eu acasă în câteva zile. Absolut. Și asta am observat, să știi, și scrollând pe site-ul vostru, că este mai mult decât atât. Da. Revenind la întrebarea ta, provocarea pe care am avut-o în față a fost însuși contextul Obsentum. Pentru că indicația a fost, trebuie să replice experiența fabuloasă din magazinele fizice în magazinul online. Un task aparent imposibil. Mă repet pentru că mi se pare incredibil ce ai reușit să faci. Da. Mulțumesc! Da, e drum lung până acolo. Absolut. Și acesta fiind contextul, bine, a fost și contextul a fost ok pentru că, practic, nu exista nimic la nivel de concept online. Am ajuns în echipă și tot ce aveam, să zic, făcut, era o schiță pe o tabletă. Atât. Și de aici trebuia să începem să construim UX-ul, user experience, user interface, să construim practic de la zero acest magazin online, care nu seamănă cu nimic. Da. Asta mă duce cumva, această construcție mă duce cumva către următoarea mea întrebare, pentru că e clar că nu puteai să faci toate lucrurile astea de una singură. Aveai nevoie de o echipă. Da? Și mă gândesc că ai început să lucrezi la structura echipei de proiect. Mă interesează și cred că și pe privitorii noștri, cum ai gândit această structură și, doi, pe ce criterii ți-ai ales oamenii. E important să-ți alegi oameni pe care să te bazezi. Să nu uităm că podcastul nostru este despre oameni și tehnologie. Și ar putea fi, cred eu, răspunsul la întrebarea ta, cred că ar putea fi un exemplu și pentru alte companii, alți antreprenori sau știu eu, pentru privitorii noștri și aici am să te rog și pe tine, Gigi, să completezi din partea SAP. Eu aș fi întrebat mai degrabă suplimentar, adică aș fi adăugat. Întrebarea pe bune din partea mea este, nu ai ales doar un vendor, de fapt, nu? Eu țin minte când am fost în partea de creionare, practic, a proiectului, eu nu țin minte să fi discutat despre tehnologie foarte, foarte mult. Acolo, cumva, nu? Cam asta e adevărul. Sigur că au fost etape bine definite de a înțelege care este scopul proiectului și ce încercăm să atingem, dar marea majoritate a discuțiilor au fost despre proiect, oameni, resurse. Nu? Eu asta țin minte. A fost cea mai mare discuție și acolo. Și analiza tehnologiei. Practic, proiectul a pornit pe mai multe faze. Am început construcția user experience-ului, pe măsură ce aveam întâlniri aproape zilnice într-o echipă multidisciplinară și pe măsură ce o instanță era agreată de toată lumea, eu în paralel scriam specificațiile tehnice, ca să încep să înțeleg structura tehnologică de care aveam nevoie în proiectul acesta. Practic, întâi am definit cerințele de business și apoi am început să mă uit în piață să identific tehnologia necesară.
Complexitatea fiind foarte mare, atât pe back-end cât și pe front-end, mi-era oarecum evident că trebuie să mă duc către o soluție enterprise. Și, într-adevăr, am avut la masă 2 vendori, unul dintre ei fiind SAP-ul. Ambii au primit specificații tehnice, o bucată din specificații, astfel încât să pot să evaluez cum răspunde exact cerințelor voastre. Și un demo. În paralel, am pornit și căutarea echipelor tehnice pentru fiecare soluție. Deci ai lucrat organizat. Pentru că în momentul în care ai definit vendorul să poți să și începi proiectul. Exact. Aveam nevoie să știu. Timpul nu era de partea ta. Și bugetul. Pentru că tehnologia poate să fie, adică, cum să spun, costul implementării tehnologiei este influențat atât de capabilitatea soluției, dar și de calitatea echipei de implementare. Da. Poate să-ți dubleze bugetul. Absolut. Și atunci aveam, 2 presiuni de timp și de buget. Deci am plecat pe trei fronturi și n-a fost un proces ușor, a fost un back and forth de vreo 6 luni de zile până când am zis da, asta este tehnologia, da, aceasta este echipa. Echipe de SAP am avut la masă 7 companii. Pentru că la fel cum am vrut să mă conving de tehnologie, că răspunde cerințelor particulare ale acestui business, astfel trebuia să mă asigur că și echipa care va implementa această tehnologie face parte din poveste. Are o abordare, așa cum să spun, consider eu că trebuie să fie abordarea pe baza experienței, dar nu în ultimul rând și nu fac un secret din asta, chimia, oamenii. Absolut. Cred că este un lucru esențial alături de celelalte pe care le-ai Pentru mine este foarte important deja. Și nu am fost dezamăgită niciodată de oamenii pe care i-am ales să fim jucători în același proiect cu echipieri. Gigi, noi am fost vendorul selectat. Noi am fost partenerul selectat acum, după ce am avut toată experiența asta. Aș putea spune că din acel moment și noi am făcut parte, sau și tu cu precădere, din proiect? Eu nu m-am simțit ca vendor, sincer să fiu. A pornit un parteneriat foarte, foarte intens, pentru că clientul, deși e ciudat, clientul e la masă, e Cristida alături de noi și echipele din spate, au fost foarte, foarte demanding. Eu nu am o problemă cu treaba asta, Doamne iartă-mă, scenariul perfect în care să-mi manifest expertiza alături de echipele pe care le avem și noi în cadrul SAP, dar, și acum ți-o spun că deja am sărbătorit Go Live-ul, nu au făcut rabate la nimic. Da? Deci nu au vrut să facă rabate la absolutamente nimic. Au fost foarte clare în ceea ce privește viziunea și au știut foarte clar, uite, avem nevoie de treaba asta, neapărat trebuie să funcționeze așa. A fost... La mine mi-a plăcut. Mi-a plăcut foarte, foarte mult, dar, da, sunt solicitanți. Mă bucur asta. O să cap un compliment. Păi exact. Dar și clienții voștri fideli sunt la fel de importanți și trebuie tratați absolut mai mult decât orice client al unui ce bine că ai spus magazin asta, online. Client, acum. Random, da? Deci era nevoie de o implicare... Prefer așa oricând. Deci prefer așa oricând. Da. Și într-adevăr aș putea spune că, dacă îmi pot da și eu cu părerea, nu sunt din acest domeniu, dar un client care știe exact ce vrea, chiar dacă este foarte demanding, este mai ușor de abordat și dus la capăt decât un client care nu știe ce vrea foarte exact. Și poate se schimbă pe parcurs. Da, nu. Am avut chestii în astea în care voi să nu țin minte vreodată să... Nu. Recunosc că am demarat toate demersurile tehnice când proiectul l-aveam gata undeva la 80%, dar niciodată nu recomand să stai până la 100%, pentru că altfel nu mai încep proiectul niciodată. Dacă ai vizibilitate 80%, din punctul meu de vedere, este super suficient, pentru că oricât ai încercat să ajungi la 100% specificații tehnice scrise, nu o să reușești. Dar da, am avut vizibilitate foarte bună. Menționam că am avut norocul să fiu parte din echipa de construcție a conceptului, ceea ce m-a ajutat extrem de mult să înțeleg nevoile și astfel încât am putut să aleg, să mă duc către tehnologia care răspundea acestor cerințe. De regulă, pe proiecte, cam mai tehnologia în casă. Am avut ocazia în timpul ăsta de
construcție, să înțeleg și ecosistemul tehnologic al firmei pe care lucrează deja, adică Sofisticat, da. Sofisticat. diverse soluții tehnice. E-commerce este doar soluția la nivel de magazin online. Dar noi în spate avem ERP, VMS, marketing, cloud and services, adică integrarea SAP-ului trebuia făcută într-un ecosistem tehnic care exista deja. Nu puteam să-l schimb. Absolut, absolut. Toate rotițele trebuie să meargă la fel de bine. Da, asta e una din părțile pe care noi a trebuit să o analizăm foarte, foarte adânc și la lung, pentru că după cum spuneau, cerințele au fost destul de clare, nu prea aveam cum să nu ne dăm seama dacă va funcționa sau nu. Iar Cristina, alături de echipele ei, cam asta au cerut. Asta avem. Va funcționa sau nu? Cum va funcționa? Va funcționa bine sau nu? E nevoie să ne gândim la altceva? Am avut de muncă, nu pot să mă plâng, dar uite că mie mi-a ajuns comanda acasă ultima oară când am comandat-o. Ceva s-a întâmplat bine. Ceva s-a întâmplat bine. Și clienților. Restul clienților le ajung comenzile. Dar nu doar comenzile. Mă bucur că vorbim de echipă, pentru că într-un astfel de proiect, echipa lucrează împreună în timp îndelungat, oameni poate din diverse medii, și îmi imaginez că au fost pe parcursul proiectului diverse momente mai relevante, haioase chiar, care s-au întâmplat. Ai putea să ne împărtășești câteva din aceste momente, dacă îți mai aduci aminte, ceva ce a rămas și îți face plăcere să-ți aduci aminte de acele momente? Multe nu pot fi povestite. Două. Am avut noroc pe proiectul ăsta de o echipă extinsă și când vorbesc de echipă extinsă mă refer la toate echipele care au lucrat, 10 echipe. Nu doar din domeniul tehnic, pe sistemele ce trebuiau integrate și pe care le menționam mai devreme, ERP, VMS, marketing, procesator de plăți, echipele SAP, care au fost 2, eColdo și Devista, și care au lucrat absolut fabulos împreună, dar și echipa de content, shooting, marketing, digital marketing, deci o echipă multidisciplinară cu care am lucrat în tandem și dificultatea a fost, deci, în plin proiect, 10 echipe din 10 locații, inclusiv Sofia. Unul dintre membrii echipei de Vista lucra din Sofia și, deși ne-am cunoscut online, am lucrat aproape tot proiectul online, deci fără interacțiune fizică, nu am simțit nicio secundă că oamenii nu s-au conectat, că nu... Deci a fost o dinamică incredibilă în echipa asta, fără orgolii profesionale, la asta mă refer. Da, și de suport. Să apară chestia asta destul de des. Da, de suport. Deci asta e recurentă. Atmosfera a fost incredibilă și da, momente amuzante au fost. Cel mai amuzant dintre toate și care se repeta cu recurență, Șerban, front-end developer senior, are un cățel care, dacă ar putea vorbi, ar povesti tot proiectul. În permanență dormea la picioarele lui cât timp lucra, zi, lumină, noapte, nu contează. Și la un moment dat, în call-uri, ne mai trezeam așa cu un sfărăit și toți făceam liniște. Iar a dormit brusc? Și cred că era un moment de destindere, că până la urmă, deși lucrăm cu tehnologie de top, suntem în definitiv oameni. Multă lume uită faptul că, și asta o spun eu ca vendor de tehnologie, nu că nu ar fi importantă, dar efectul cascadant al unei tehnologii adesea este o transformare masivă în cadrul companiei sau o ajustare la ce este compania în momentul de față și ce vrea să fie în viitor, fundamental. Și lucrurile astea sunt destul de obositoare. Sunt. Adică, nu, de fapt, mie asta mi s-a părut dificil. Partea de tehnologie o rezolvăm în general, nu e neapărat o problemă, dar partea nici măcar, asta nu este simplă, pentru că... Te mă ajută Cristina pe mine la faza asta. Pentru că tehnologia poate să fie extraordinară, dar dacă nu ai echipa bine setată, bine sudată și bine conectată una cu alta și cu aceleași obiective, adică să aibă același grad de engagement, de asumare și de commitment, e și ca la o mașină, se învârt roțile asincron, nu merge, se rupe. Nu. Deci toți trebuie să fie conectați la același vibe la final de zi. Chiar și profesioniști fiind, e mai mult decât profesionalism, adică să știe să scrie, să livreze cod corect, e o latură umană. E o latură, cum să spun,
și de engagement față de Absolut, ceilalți de coechipieri. Adică nu e doar pătrățica ta. Dacă nu ne facem fiecare lucru, jobul cât mai bine pe bucățica noastră, nu merge. Nu iese într-un final. Da. Deci, asta este caracteristica echipei care a lucrat pe acest proiect. Toți am lucrat în același ritm, în același sincron, în același vibe, cu aceeași, cum să spun, indiferent cât... Nu ascund, e online. Am lucrat nopți, am lucrat weekenduri. Șerban trebuia să-mi livreze câteva feature-uri pentru un demo, trebuia să plece în concediu. La 9 dimineața, la 12 încă era cu mine pe Teams, iar soția lui bătea din picior și mă simțeam oarecum vinovată, Șerban o să divorțeze de tine. Da, eu ți-am zis, adopția de tehnologie e un lucru destul de dificil, adică chiar și cu noi în spate au fost multe first-time-uri, ca să zic așa, în cadrul proiectului. Evident că noi am stat în spate și eu, dar da, pot să înțeleg faptul că s-a făcut mult efort. Da, ce bine că s-a făcut. Dar uite ce bine că s-a făcut. Dar uite știi? ce bine a ieșit. Exact. Și cred că tu ce faci referire, Alex, este faptul că tehnologia, wow, implementarea, wow, dar mai e un aspect, adopția în interior și folosirea tehnologiei de către oameni, content, comercial, marketing, adică soluția customer support. Adică soluția nu e folosită doar de un singur om, trebuie propagată către toate departamentele care folosesc și SAP-ul este destul de greu de adoptat pentru un om netehnic. Adică am citit documentație tehnică de la SAP în timpul implementării. Sute de pagini. Bine, dar tu ai fost și project manager la faza și asta. Sunt tehnică, dar a trebuit să traduc practic acele specificații tehnice în manuale de lucru pentru fiecare departament care urma să folosească componente din acest din SAP. Altfel, ai un proiect foarte fain, dar nu-l folosește nimeni la capacitate. Bravo! Și știi că change management este o știință în sine în ziua de azi. Da. Iar trebuie să pornească din ambele verticale. N-am avut absolut nicio problemă cu adopția, dar cu această metodologie de lucru, pentru că cumva ăsta este cel mai mare risc. Să livrezi un proiect tu ca project manager, dar să nu fie folosit produsul și e nedrept dacă nu se întâmplă asta. Având în vedere cât efort s-a depus. Și câte feature-uri pune la dispoziție produsul acesta. Tot în direcția adopției, un subproiect din proiectul Opsentum a fost implementarea programului de loialitate, Royals. Voiam să te întreb de asta pentru că l-am văzut pe website. Practic am avut mai multe proiecte în același proiect. Royals-ul era un proiect care exista ca concept în momentul în care am început să lucrăm la partea de online. Nu a fost implementat pentru că se dorea implementarea lui prin online, ceea ce era oarecum evident. Și este un program 360. Adică nu e un program online-offline. Nu. E un program în care totul se întâmplă ori și inclusiv brand ambasadorii noștri, când ajută clienții care devin Royals să-și facă boarding-ul, folosesc pagina online. Și am fost surprinsă cât de bine și cât de ușor și de smooth a fost abordat și adoptat de către oamenii din brand ambasadorii noștri, dar și de către clienți. A fost natural. Deci nu au simțit absolut niciun struggling pe parcurs și cred că asta este frumusețea tehnologiei. Nu contează complexitatea, că pe client nu îl interesează complexitatea din spate, exact. Pentru el trebuie să fie super smooth and easy și asta este cel mai greu de obținut. Simplitatea. Asta vreau să zic. Spune-te rog. Băi, știi cât de greu este să faci ca lucrurile să funcționeze foarte bine, să fie simple, percepute, știi? E foarte greu. Când ne gândim la Uber sau la Bolt sau la whatever, din punctul tău de vedere, îți vine o mașină și te duce într-un punct X, ai plătit de pe card. Tehnologia din spate e foarte, foarte importantă și e sofisticată. Similar și vouă, bine, slavă Domnului, cel mai simplu scenariu de parfumerie, de nișă și de lux și în general, eu aș fi lifestyle, sincer să fiu, din punctul meu de vedere, ca lucrurile să funcționeze, să știi că e nevoie de ceva strong, foarte strong în spate și flexibil în același timp. Da? Ai spus că aveți un program de fidelitate, am văzut și eu pe website. Acesta este în definitiv un beneficiu de care au parte clienții.
Te rog să-mi detaliezi puțin câteva beneficii pe care clienții le-au regăsit în experiența de shopping online după ce proiectul a ajuns la final și avem un go live deja, deci el este deja funcțional. De ceva vreme. Câteva, da. Sunt convins că toate sunt importante și relevante. În primul rând, flow-ul site-ului, interacțiunea de la o pagină la alta, trecerile și conexiunile, search-ul, care e și el puțin customizat, că noi la Opsentul nu știm să facem lucrurile simple. Trebuie să avem 3 instanțe de search și toate 3 trebuie să funcționeze perfect. Tu știi despre ce vorbesc. Eu știu și de o companie care se numește Google, apropo de cât de sofisticat poate să fie search la o fază de genul ăsta, da? Card on file, livrarea întârziată, profiling-ul din account-ul clientului, care și acesta este customizat cu recomandări bazat pe istoricul lui de achiziție. Sunt foarte multe feature-uri customizat pe care... sau configurat? Zici, configurat. Configurat, vă rog frumos, configurat. Da. Nu înțeleagă greșit. Mă bucur că ai menționat partea asta de configurare. Pentru mine, lucru pe SAP este prima oară. Deci, practic, eu am folosit... Eu n-am mai folosit SAP în trecut. Și ce aș puncta eu ca un plus, care cumva m-a surprins comparând proiectul Opsentum cu cele din anterioare, este că, practic, ai cam tot ce trebuie pe linie de business, trebuie să configurezi. Rare ocazii au fost când a fost nevoie să facem extindere de cod, dar plecând de la un feature deja existent. Deci, mainly este despre configurare, nu despre scriere de cod, de extensii pe care să le achiziționezi și să faci plugin la soluția de e-com, ceea ce, având în vedere feature-urile foarte complicate, dacă nu aș fi avut această tehnologie la dispoziție, bine, și echipa foarte bună care știe tehnologia și cum să lucreze cu ea, time to go a fost mult mai lung, poate dublu. Negativ fiind această tehnicalitate și limbajul foarte tehnic, deci chiar îți trebuie pregătire tehnică. Mai vorbesc, apanează, Bogdan. Vreau să-ți recunosc în mod deschis, având în vedere scopul podcastului tău, câteodată am un limbaj sofisticat și propriu mie, ca să zic așa, recunosc, dar promit că nu o să mai vorbesc cu acronime de acum. Sau lucrează la un dicționar. Doamne, nu la limbaj mă refeream, ci la documentația tehnică și ar putea fi mai uman așa. Da, e adevărat, pentru că sunt produse enterprise. Ai zis și tu treaba asta. Da, uite, vezi, feedback putem să primim mereu și ce bine că avem feedback, pentru că mâine vom fi și mai buni. Apropo de adopție, știi că eu îți spun din perspectiva unui om care prima oară a interacționat cu SAP-ul cu documentația tehnică. Înainte să începi să bagi degetele, citești și tu puțin. Absolut, da. La. Da. Not easy. Da. Dar cred că asta este tocmai pentru că reușim să ne adresăm cu soluțiile noastre tuturor categoriilor de clienți sau aproape tuturor categoriilor de clienți din diverse domenii. Nu fac neapărat reclamă acum companiei la care lucrez, dar... Puțin. Puțin. Dar și faptul că acest proiect a ieșit bine până la urmă ne arată că uneori e bine să fii și complex, tocmai ca să te poți mapa pe complexitatea clientului. Ar fi și mai bine dacă ar fi explicat cumva. Nu, glumesc. Înțeleg faptul că o soluție atât de complexă nu prea ai cum să o explici altfel decât dintr-o perspectivă extrem de tehnică. După ce citești câteva sute de pagini de documentație tehnică, începi să înțelegi mai ușor. Ideea este că eu mereu încerc să explic, uite, de exemplu, maică-mi sau fiică-mi sau soției mele ce fac eu efectiv la birou și care-i plusul de valoare într-un vocabular cât mai restrâns, da? Pentru că, sigur, n-au cum să înțeleagă ele ce facem noi la birou și nebuniile noastre. Și dacă e un lucru pe care cred eu și sper eu că îl revedeți și voi, noi simplificăm situații complexe. Cam asta e ideea. Mie asta mi se pare. Dacă ai o situație complexă, cum a fost și cazul vostru, da, într-adevăr, putem să venim destul de ok, știi, ca mănușă. Altfel, cu documentația, îți promit, voi scrie în Germania după ce terminăm podcastul. Jur. Să mă pui de frumos. O să te pun în CC. Multă baftă. Bine. Gigi, am o întrebare pentru tine, pentru că cred că este important
ca privitorii noștri să înțeleagă cum au arătat lucrurile și din perspectiva noastră, a partenerului. Da? Am zis că nu ne mai spunem vendor, spunem partener al celor de la Opsentum. Există câteva lucruri care ți se par că au fost foarte rewarding, atât pe parcursul proiectului cât și la sfârșit. Ce te-a făcut pe tine să te simți bine? Da. Știi cum e bine să nu vorbim despre oameni, să-i bârfim cu ei în cameră, ca să zic așa. Dar uite că o să facem treaba asta și cu ocazia asta, dacă e ceva, o fac public acum. Cel puțin în ceea ce privește pe Cristina, dar nu doar, repet, și echipa pe care o au în spate, mi-au reamintit și au sudat un lucru pe care eu îl știam din cărți, dar nu știu dacă l-am conștientizat. Se numește contract social. Și care este pariul care vine cu un contract social din spate. Când mă uit în urmă, asta e o chestiune care pe mine mă face să fiu mândru, pentru că, și într-adevăr, slavă Domnului, repet, și ei au o echipă foarte tare. Măi, m-au îmbolnăvit de pasiune și de obsesie pentru ei și asta vine fix, nu neapărat din tehnologie, nu că, Doamne iartă-mă, nu asta aș face eu. Dar ajută-mă cuvântul, sunt lipicioși, sunt cum se numește treaba asta, că în momentul în care ai o boală, contagioși, intoxicanți și contagioși. Vezi? Chestiunea pe care eu am luat-o și o aplic inclusiv în ziua de astăzi. Deci partea de contract social și pariu pe care, natural, m-au obligat să o fac, efectiv. Bă, eu asta vă zic mulțumesc frumos. Separat de contracte și facturi, asta e o chestiune pe care eu o folosesc inclusiv astăzi. Deci mă bucur că am făcut parte din proiect. Să rămână. Sper că am fost de valoare, mai ales că suntem la podcast aici. În momentele critice și esențiale. Da, corect, fair play. Da, fair play. atunci se vede cu adevărat valoarea ajutorului. N-am apelat de foarte multe ori la echipa tehnică SAP, dar am apelat de câteva ori când ne blocasem pur și simplu și da, am simțit că ca a 11-a echipă din proiect, am menționat că am avut 10 echipe în total, 60 de oameni lucrând din 10 locații, plus echipa tehnică SAP lucrând de pe unde era. Și normal se întâmplă așa. Repet, a fost un proiect cu tehnologie nouă, considerând, nu vreau să dau din casă, dar la modul real, noi în general avem foarte mult succes pe clienți sau pe segmente de clienți care au deja ERP-uri SAP. Nu că de asta suntem de 50 de ani de zile. Ceea ce nu e cazul deloc la ei. Deci nimic, absolutamente nimic. Și aici a fost ți-am zis, pariu, știi, pe care l-am făcut, pentru că aici a fost adopție de tehnologie pură. CX. Da. Dacă ar fi să numiți un lucru, un leitmotiv, care considerați voi că a contribuit la succesul acestui proiect, care credeți că ar fi acesta? Pun această întrebare că ne îndreptăm încet cu pași repede spre sfârșitul podcastului nostru și cred că e bine ca oamenii să rămână Deja? Deja, da. Timpul trece repede când ai o conversație plăcută. Cred că e important ca privitorii noștri să rămână cu un concept, cu un lucru, un leitmotiv care a contribuit la succesul acestui proiect și pe care voi l-ați fie rezultat în urma colaborării, fie l-ați urmărit de la început. Nu știu, cum voi știți mai bine cum îl vedeți. Eu zic fără ezitare echipa. Poți să ai cea mai faină tehnologie, cea mai performantă, dacă nu ai echipa și vibe-ul acela al oamenilor care și când e greu și ești obosit și pur și simplu o discuție în echipă te ridică și te ridici oricât de obosit ai fi și continui. Când zici că nu mai pot weekend-uri, nu mai pot nopți, nu mai pot. Deci echipa, de 3 ori echipă. Și Gigi? Wow, da, 100%. Probabil din modestie, Cristina nu menționează anumite lucruri și nici n-ar trebui să o facă ea, că de asta avem parteneri, nu? Și suntem parteneri. E foarte, foarte perseverentă și ea și echipa, da? Deci nu țin minte vreodată să fie avut atitudine de, cum spuneai la începutul podcastului, de asta nu se poate. Bam, a venit muntele în fața noastră, oamenii în echipă, în momentul în care mai întâlneau, dar atenție, eu aici vorbesc de tensiunea specifică unui proiect, nu că ar fi tehnologia neapărat generatoarea, știi, probleme astea. Erau oameni care, să zicem că erau în fața unui munte, iar atitudinea era,
sprint montan. Acum, perfect. Și știi, eu n-aș fi în stare să fac treaba asta, dar perseverența ei alături de, ți-am zis, sunt intoxicanți, contagioși către bunăstare. Eu zic că asta e un mare, mare succes. Acum, sigur, am fost și noi undeva în spate, dar mult, mult în spate versus, și într-adevăr, echipa grozavă pe care au avut-o. Și am știut să ne și distrăm. Nu putem să spunem că suntem filmați, Cristina. Sigur că ne-am distrat. Ne-am distrat. Asta a fost de asemenea foarte important. Foarte, da. Sunt momente tensionate și e bine să existe și un... Da. Și în special când nu ai acea interacțiune fizică la distanță. Deci mi s-a părut atât de, cum să spun, cred că mi-a fost teamă de faptul că echipa atât de mare, fără interacțiune fizică, eram cu Doamne ajută să facă chimie, să se întâmple lucrurile, dar după ce s-au așezat lucrurile și am început să lucrăm, am fost atât de relaxată în privința interacțiunilor dintre ei și am fost atât de sigură de rezultat. Nu mai exista nicio îndoială în creierul meu că o să o scoatem la capăt. Pentru că menționai de perseverența Cristinei. Nu știu dacă știți, noi avem o tradiție în acest podcast și de obicei ultima întrebare, am ajuns la ultima întrebare. Deja? Avem o tradiție, după cum vă spuneam, fiecărui invitat îi punem aceeași întrebare, care cred eu că este destul de relevantă pentru urmăritorii noștri, având în vedere că invităm doar oameni importanți din domeniu, experți. Mulțumesc! Ce drăguț din partea lui, nu? Mulțumim. Mă încadrez la experți. Absolut. Care este principiul tău dominant? Fiecare dintre noi avem mai multe principii, dar cu siguranță există unul dominant pe care îl folosești în viața de zi cu zi și poate poți să faci inclusiv abstracție la faptul că în momentul de față reprezinți brandul Obsentum din întreaga ta carieră. Clar, perseverența. Mi-a furat răspunsul, Alex. Normal. Nu renunț ușor, chiar dacă e greu. Cad în genunchi, mă ridic, mă documentez, fac mai bine. Nu contează dacă mi se spune că toți ceilalți au ieșuat înaintea mea. Nici o problemă. Eu o să reușesc. Îmi fac temele, construiesc echipa, creez contextul și ne apucăm de treabă și o facem. Uneori mai întârziem proiecte, deși pentru mine și punctualitatea, by the way, sunt foarte concentrată pe termenul de livrare al proiectelor, pentru că știu că time is money. N-ascund faptul că proiectul Obsentum a plecat cu o scurtă întârziere, pentru că pe măsură ce progresam se mai adăugau feature-uri, când încep să lucrezi, ai vizibilitate mult mai bună pe o anumită bucățică și mai veneau cerințe. Nu foarte mare, dat fiind dimensiunea proiectului, dar orgoliul meu a fost puțin răcăit. Deci perseverență, punctualitate. Gigi? Acum, sigur că ar trebui să spună alții, dar eu, de exemplu, am avut foarte, foarte multă baftă. De fiecare dată când am fost onest și vulnerabil, am spus lucrurilor pe nume. Cred că e adevărată treaba asta și pe mine m-a ajutat principiul ăsta mereu. Când am știut și am avut ceva de zis, am zis. Când nu am știut, am zis. Nu știu pe moment despre ce e vorba și merg mai departe. Mai ales pentru că tu, de fapt, întrebi, nu neapărat că eu lucrez la SAP, respectiv. Exact. Cristi. Da, faptul că am fost mereu onest și mi-am înțeles limitele, pe mine m-a ajutat foarte mult să le depășesc. Da? Nu ai cum să învingi o fobie sau un inamic mental, dacă vrei, dacă nici măcar nu știi care e. Iar eu mereu, pe mine m-a ajutat treaba asta. Da. Și alături de o gașcă foarte mișto din piață, cu care ne știm de câțiva ani. Da. Mulțumesc foarte mult! M-am simțit foarte bine alături de voi. Sper să avem ocazia să ne mai întâlnim în acest context. Cine știe, poate la următorul proiect livrat cu succes de Obsentum și SAP. Sper că și voi v-ați simțit bine alături de noi. Cu siguranță, da. Și eu m-am simțit foarte bine. Dar și nu mi s-a părut chiar așa de plictisitor. Mi-era frică că o să fie plictisitor podcastul, sincer, să fiu pe cuvânt. Ne aici și de data asta. Nu, dar de ce? Aici e vorba despre oameni. Nu? Absolut. Despre oameni și tehnologie. Marfă.
Mulțumim frumos! Cu plăcere! Acestea fiind zise, dragii mei, vă mulțumesc mult că ne-ați fost alături și în acest al doilea episod. Vă reamintesc că alături de noi i-am avut astăzi pe Cristina Martinaș de la Obsentum și pe Alexandru Jijian, zis și Gigi, din echipa SAP România. Până data viitoare, vă doresc numai bine și la revedere!